Cine este Vladimir Putin? Vladimir Putin este un nume sinonim cu puterea politică globală, un lider care a redefinit locul Rusiei pe scena internațională. Dar cine este omul din spatele acestei imagini? Ce l-a condus de la modestele începuturi din Leningrad la Kremlin? În această prezentare captivantă vom explora viața, deciziile politice și influența globală a acestui lider enigmatic. Rădăcinile din Leningrad. Vladimir Vladimirovici Putin s-a născut pe 7 octombrie 1952 într-un apartament modest dintr-un bloc comunal din Leningrad, actualul Sankt Petersburg. Familia sa era de origine modestă, iar copilăria sa a fost marcată de greutăți. Tatăl lui, Vladimir Spiridonovici Putin, a fost muncitor la o fabrică și veteran al celui de-al doilea război mondial, iar mama sa, Maria Ivanovna, era casnică. Cei doi au trăit o viață grea, tipică pentru acea perioadă, marcată de consecințele devastatoare ale războiului asupra Uniunii Sovietice. Putin era un copil energic, uneori rebel, dar foarte determinat. În copilărie, visurile sale nu erau legate de politică, ci de sport. Era fascinat de arte marțiale și a devenit un practicant dedicat al judoului și samboului. Această pasiune pentru disciplină și autocontrol l-a modelat în anii următori, influențându-i abordarea față de viață și leadership. Educația sa a fost un amestec de studii academice și activități extracurriculare. Putin a fost un elev ambițios, dar nu unul care să iasă neapărat în evidență. În timpul liceului a fost atras de ideea de a lucra pentru serviciile de informații sovietice, KGB, o aspirație rară pentru cineva de vârsta sa. Intrarea în KGB. La intrarea sa în KGB în 1975, Putin a devenit parte a unei instituții care simboliza puterea și controlul statului sovietic. A fost un moment de mândrie pentru el, dar și o perioadă în care a învățat arta discreției, a strategiei și a manipulării. Activitatea sa inițială l-a dus la Leningrad, dar ulterior a fost trimis în Germania de Est, în orașul Dresden. Aici, Putin a lucrat ca ofițer sub acoperire, adunând informații despre inamicii Uniunii Sovietice. Experiența sa în Germania a fost una care l-a format profund, oferindu-i o perspectivă asupra modului invizibil în care puterea poate fi exercitată. De asemenea, această perioadă l-a confruntat cu realitatea prăbușirii lente a influenței sovietice în Europa de Est, un eveniment care avea să-l marcheze profund și să-l motiveze în acțiunile sale ulterioare. Putin a fost martor la Revoluția pașnică din Germania de Est, care a culminat cu prăbușirea zidului Berlinului în 1989. Această experiență l-a făcut să înțeleagă fragilitatea puterii și importanța menținerii controlului. Prăbușirea Uniunii Sovietice și tranziția politică. La întoarcerea sa în Rusia, Uniunea Sovietică era în pragul colapsului. Putin a părăsit KGB-ul în 1991, pe fondul reformelor lui Mihail Gorbaciov și al prăbușirii sistemului comunist. Acesta a fost un moment de incertitudine pentru Putin, dar și un moment de oportunitate. În acel an a devenit consilier al primarului Sankt Petersburgului, Anatoli Sobchak, unul dintre reformatorii și liberalii Rusiei. Cariera sa politică a căpătat avânt datorită abilității sale de a naviga în ape tulburi. Putin a demonstrat o capacitate excepțională de a lucra în umbră, consolidându-și relațiile cu diverse facțiuni politice. Acest talent l-a propulsat în poziții din ce în ce mai influent, până când a fost invitat la Moscova pentru a se alătura administrației prezidențiale a lui Boris Yeltsin. Ascensiunea la Kremlin. Putin a fost numit prim-ministru al Rusiei în august 1999, într-o perioadă de criză politică și economică. Președintele Boris Yeltsin, din ce în ce mai izolat și discreditat, l-a ales pe Putin ca succesor, văzând în el un om capabil să restabilească stabilitatea. La scurt timp după preluarea funcției de prim-ministru, Putin s-a confruntat cu criza din Cecenia, un conflict care a modelat imaginea sa de lider ferm și neîndoios. Printr-o campanie militară intensă, a reușit să readucă regiunea sub controlul Rusiei, consolidându-și popularitatea printre ruși. Yeltsin și-a dat demisia la 31 decembrie 1999, iar Putin a devenit președinte interimar. Alegerile din martie 2000 i-au adus o victorie categorică, marcând începutul unei noi ere pentru Rusia. Construcția unui imperiu politic. Primii ani ai președinției lui Putin au fost marcați de eforturi intense pentru a stabiliza economia și pentru a consolida puterea statului.
Putin a introdus reforme economice care au stimulat creșterea economică, beneficiind de prețuri ridicate la petrol și gaze. De asemenea, a centralizat puterea, eliminând influența oligarhilor care dominau politica rusă în anii 1990. Acest proces de centralizare a inclus și subordonarea mass-mediei. Posturile de televiziune independente au fost preluate de stat, iar criticii regimului au fost marginalizați sau eliminați. Prin aceste acțiuni, Putin a reușit să creeze o imagine de stabilitate, dar a fost acuzat de suprimarea libertăților democratice. Politica externă și conflictele globale. Putin a redefinit politica externă a Rusiei, urmărind restabilirea statutului de superputere globală. Relațiile cu Occidentul au fost tensionate de evenimente precum extinderea NATO și intervenția SUA în Irak. Cu toate acestea, Putin a cultivat alianțe strategice și a promovat ideea unei lumi multipolare. Conflictele din Georgia și Ucraina au fost puncte de cotitură în relațiile internaționale. Anexarea Crimeei în 2014 a declanșat sancțiuni internaționale și a consolidat imaginea lui Putin ca lider hotărât să apere interesele Rusiei. Controversele și moștenirea. Domnia lui Putin a fost marcată de controverse, de la acuzații de corupție la reprimarea opoziției. Cu toate acestea, el rămâne popular printre mulți ruși datorită imaginii sale de apărător al intereselor naționale. Moștenirea sa este una complexă, un lider care a stabilizat Rusia și a redefinit poziția țării pe scena internațională, dar care a sacrificat libertățile democratice pentru putere. Abonează-te pentru mai multe videouri captivante despre legendele istoriei.